Bună ziua, eu sunt Mădălin și astăzi o să vă arăt un server de Stamp și sunt împreună cu un prieten de-al meu pe bun, numit Ionuț, pus și Fram. Haideți deci să începem. Așa, taci bă, ce râs ca prostul. Bă, da, am lag. Filmez. What the fuck? De la Bandicam ăsta, bă. Așa, acum ce să vă spun eu, așa. Aceasta este primăria. Pe asta e important, mă, prostule, taci, așa. Așa. Taci. Așa, în primărie, la primărie, pardon, sunt doi infernusuri și două mașini care nu mă prea interesează. Așa. Ce să vă mai arăt? Aici la PD este un pic schimbat. A, da, și apropo, se caută un scripter foarte bun să fie de încredere. Bă, ăsta e prost, Royce ăsta. E prost rău. Așa. Acum să vă arăt dealership-ul. Bă, mamă, ce lag am, frate. What the fuck? Așa. O să vă arăt și un pic așa din oraș, cum este. Este un server foarte frumos. Se face taci. Pentru a intra într-o facțiune se face aplicație pe forum. O să vă las și forumul în descriere. Așa. Bă, nu mai râde, mă. Ce să vă mai zic eu vouă? A, da, la guvern cine vrea să intre, să facă aplicație, că am făcut un topic și lasă repli acolo. Așa, bum. În Facebook de prost. Da, la tine vin toate găinile, bă. Așa este dealership-ul. Să mă scuzați pentru lag, dar cred că este de la Bandicam. Bandicam. Așa. Facțiunile se plătesc o dată pe săptămână, aproape un KK. Se mai N-am $1.000.000 pentru proști ca tine, na. Bă, spune, dă-i lui Sibel mesaj că nu pot că filmez. Așa, mai bine. Nu zic că o aștept la hotel, bă. Așa. Ce să vă mai arăt? Pe nicio. Suntem moldoveni amândoi. Dar ți-ți plac moldovenii, bă. Mai ales moldovencele. Bă, dar prea multe detalii trebuie să dai, bă, tu. Prea multe. Kidsdor este ovnărul principal, am zis. Așa. Cam atâta. Nu știu ce să vă mai zic despre server. Jobul recomandat este minerul. Când intrați pe server, vă duceți acolo la un i ceva gen. Adică așa scrie /newbuy și vă dă 70k. Taci, bă, dracu, tu. Este același server, numai că și-a schimbat baza de date și IP-ul. Am mai făcut eu un video cu el. Bă, pe mine mă urmăresc milisienii, frame. Ajutor? Ce să vă mai zic? Atâta. Păi dar ce vrei, mă, tu să mai zici? Tu ce să mai zic despre server și zic și gata. Da, sunt agent, mai bine spus. Da, și da, vorba acestui prostunac. Prostunac. Am numele Văru pe server. Da, sunt ca tine, mă fac prostii toate să dau sida la toți bărbații. Să știi. Nu se mai pune. Așa. Aici este spawn-ul. Chiar la gară. Uitați și dacă vă întreabă dacă sunteți player nou și scrie /newbuy. Cam atâta. O să vă mai las niște detalii în descriere dacă este. Aia. Bine. Ca tine. În fine, hai, salutări și eu o să mai fac un video cu acest server cu joburile dacă o să am timp.
Da, să te pupe babele pe tine.